Scenă șocantă la bordul unui avion care a aterizat în Grecia. Un pasager recalcitrant care a cauzat probleme pe tot parcursul zborului l-a bătut pe comandantul aeronavei după ce acesta l-a avertizat că îl va da pe mâna poliției în aeroport. Aceste imagini au fost surprinse de pasagerii zborului Londra-Insula Creta. Astfel, după aterizare, un bărbat a devenit extrem de furios după ce i s-a spus că poliția îl va aștepta la aeroport din cauza comportamentului în timpul zborului. La auzul acestor amenințări, bărbatul a devenit mai agitat. Acest lucru l-a făcut pe pilot să iasă din cabina lui pentru a calma spiritele, însă lucrurile nu s-au derulat conform planului. Și asta pentru că pasagerul l-a lovit pe pilot de față cu ceilalți pasageri. După ce poliția și-a făcut apariția, martorii au confirmat că pilotul a fost lovit în încăierare. Aceștia au mai spus că bărbatul și prietenul său fuseseră zgomotoși pe tot parcursul zborului. Reprezentanții companiei și-au cerut scuze pentru incident și au transmis că siguranța pasagerilor și a membrilor echipajului sunt o prioritate.